avionul Fantomă, aterizare după 47 de ani de la dispariție. Un avion de tip Lockheed Constellation efectua un zbor pe linia Rio-Havana. La un moment dat, unul dintre piloți trimite un mesaj prin care anunță că în jurul navei se petrec lucruri ciudate. A fost ultima legătură cu baza, după care avionul a dispărut după radar. Au urmat căutări îndelungate, dar nu s-au găsit nici rămășițele de epavă, nici cadavre umane. Cazul a fost închis, iar raportul Comisiei Bennett cataloga dispariția ca AN, adică motive necunoscute. Straniul eveniment de pe aeroportul din Bogota. Tehnicienii de pe aeroportul din Bogota s-au trezit în ziua de 29 septembrie 1993 că un avion necunoscut cu o inscripție foarte veche, Panair du Brasil, este pe cale să aterizeze, fără să fi fost anunțat sau notat pe vreun plan de zbor. Angajații au încercat să oprească manevrele avionului necunoscut, deoarece, în același moment, se pregătea de aterizare o altă aeronavă a unei companii britanice. Personalul aeroportuar nu a reușit, însă capitanul aparatului britanic de zbor, Anthony Bollard, în vârstă de 54 de ani, a făcut câteva manevre, evitând astfel în ultima clipă o ciocnire fatală. Spre surprinderea tuturor, avionul care aterizase era același cu avionul dispărut cu 47 de ani în urmă pe ruta Rio-Havana. Primii martori care au urcat în avionul cu pricina au descoperit la bordul aeronavei scheletele a 36 de persoane. Însă și mai stranie a fost descoperirea câtorva cești în care cafeaua era caldă încă și țigări aprinse marca Old Gold, o marcă ce nu se mai găsea de mult pe piață. Pe locurile pasagerilor se aflau ziare datate din 21 septembrie 1946. Ziarele nu erau îngălbenite de vreme și se putea simți încă mirosul de tuș al tiparului. Imediat, prima supoziție lansată de unii ufologi a fost aceea că la mijloc ar fi o mână extraterestră. Manipulatorii de ocazie au susținut că ar fi fost vorba despre un scenariu terorist pus la cale de un criminal care i-ar fi ucis pe cei 36 de pasageri, după care a redirecționat aeronava cu ajutorul unei telecomenzi. Experții care au derulat anchete nu au găsit încă nici până astăzi un răspuns în legătură cu acest caz și l-au catalogat drept cel mai mare mister din istoria aviației. În urmă cu câțiva ani, un avion Antonov 2, cu 13 pasageri la bord, a plecat de pe aeroportul din Serov, Sverdlovsk Oblast, din Rusia. Zborul a fost neautorizat și avionul nu a ajuns niciodată la destinație. Echipe specializate de căutare au răscolit pădurile în lung și în lat, dar nimeni, nici măcar trupele speciale, nici voluntarii, nu au dat de avion, pasageri sau vreo urmă a unui accident. În luna mai a anului 2016, doi vânători au găsit epava avionului Fantomă și scheletele celor 13 pasageri la numai 8 km de aeroportul de unde decolase, aflat într-o zonă intens controlată în momentul dispariției. Cert este că locul unde vânătorii au găsit epava fusese verificat și chiar există fotografii care atestă că acolo, după incident, nu se afla nimic. Rudele celor implicați în tragicul accident au făcut declarații furioase, dar nimeni nu le-a putut explica cum de nu a fost găsit avionul prăbușit, fiind atât de aproape.
Acuzațiile au ajuns până la teoriile conspirației și au mers până acolo încât au acuzat militarii ruși că au doborât avionul din greșeală cu o rachetă și că din acest motiv ținuseră totul ascuns. Numai că, la o analiză atentă a ordinelor de luptă, se poate observa lezne că în ziua respectivă niciun grup de militari nu efectuase trageri de niciun fel, iar o rachetă străină era exclusă. Alte evenimente ciudate. 5 avioane de luptă americane cu 14 oameni la bord executau un exercițiu de rutină pe 5 decembrie 1945, cu plecare din fortul militar Lauderdale de lângă insulele Bermude, Florida. Comandantul escadrilei de avioane a început să transmită mesaje că aparatura de bord se comporta ciudat. Când avioanele au primit ordin să se întoarcă spre vest, răspunsul a fost că oceanul este ciudat, că nu își pot da seama în ce direcție este vestul, mesaje stranii ce veneau totuși din partea unor aviatori experimentați. După ce cele 5 bombardiere nu au mai dat niciun semn, un hidroavion cu alți 13 oameni a fost trimis să recupereze măcar piloții. Atât cele 5 bombardiere, cât și hidroavionul au dispărut și nu au fost găsite niciodată. S-a dat vina pe turbulențele magnetice din zonă, dând naștere astfel mitului despre triunghiul Bermudelor. În data de 20 mai 1987, garda de coastă cubaneză a anunțat că a interceptat o navă fără capitan și echipaj la bord, care se îndrepta spre Cuba. Era vorba despre nava militară SS Cotopaxi, care fusese dată dispărută în decembrie 1925. Oficialitățile cubaneze au încercat să intre în legătură cu respectiva navă prin radio, dar nimeni nu a răspuns la apelurile cubaneze. Atunci, un grup de marinari și militari cubanezi au urcat pe nava SS Cotopaxi. La bord nu existau marinari. A fost găsit jurnalul de bord. Toate consemnările din jurnal se opreau la data de 1 decembrie 1925. Reapariția acestui vapor a suscitat imediat interesul lumii științifice și pe buzele tuturor apărea experimentul Philadelphia. Deși autoritățile americane nu au recunoscut niciodată existența proiectului Philadelphia, multe dovezi indică total contrariul. Proiectul Philadelphia a fost un experiment militar efectuat de Marina Statelor Unite ale Americii la șantierul naval din Philadelphia în luna octombrie 1943. Potrivit rapoartelor, distrugătorul USS Eldridge ar fi fost făcut invizibil, neputând fi detectat de dispozitive inamice. Din păcate, el nu a mai putut fi detectat niciodată nici de marina americană. Seria de experimente strict secrete care au primit indicatorul Rainbow ar fi avut la bază un aspect al teoriei câmpului unificat, un termen inventat de Albert Einstein, precum și echipamente create de Nikola Tesla. Prin acest proiect, Marina USA dorea să obțină protecție absolută a navelor sale, fenomenul de invizibilitate, dar și transmutarea în timp și spațiu a uriașei sale flote. Pentru a ajunge în Europa sau în Asia de Sud, în sprijinul propriilor trupe angrenate în luptele celui de-al doilea război mondial, mijloacele obișnuite erau greoaie și costau enorm. Marina militară a finanțat proiectul Philadelphia, urmând să devină principala beneficiară în cazul unei reușite. Inițial, nava Eldridge a început să reapară
dar a avut loc un flash puternic de lumină și nava a dispărut încă o dată. De data aceasta însă nu se mai vedea nici urma pe apă. Nava se volatilizase complet, dar apăruse în portul Norfolk, situat la 600 km distanță. După câteva minute, aceasta s-a dematerializat și a reapărut pentru scurt timp într-o ceață verzuie densă în Philadelphia, după care, la scurt timp, a dispărut complet. În scurtul timp al reapariției, martorii au declarat că moleculele corpurilor oamenilor și navei erau amestecate. Primul lucru pe care l-am găsit au fost 2 marinari îngropați în podeaua de metal a navei. Corpurile acestora erau literalmente îngropate în oțel. Erau pe moarte sau aproape morți. Alții 2 stăteau drept, tot îngropați în oțel. Al 5-lea om avea mâna îngropată în oțel până la încheietură, a povestit marinarul Alfred Bilek. După sinistrul eveniment, mulți ani de atunci, prin diferite porturi din întreaga lume, apărea brusc nava, după care se dematerializa din nou. Însuși unii membri ai echipajului puteau fi văzuți preț de câteva secunde prin multe și ciudate locuri din întreaga lume. Marina americană a mușamalizat cazul, iar familiilor victimelor li s-a spus că nava a fost scufundată în timpul unei lupte din Oceanul Atlantic. Speriată de efecte, Marina a decis să renunțe la proiectul Philadelphia, însă unor generali de la Pentagon le-a surâs ideea și se pare că au continuat experimentele. O dovadă ar putea fi chiar cele câteva cazuri relatate de presă. Dispariții și reapariții în timp și spațiu, începând cu zborul 19, MH370, așa cum este cunoscut cel din 1945 din Florida, și mergând până la recentul mister al avionului malezian, dispărut fără urmă cu 360 de persoane la bord. Mai mult timp, autoritățile americane au susținut că proiectul Philadelphia s-a bazat pe teorii și formule provenite de la Einstein și Tesla. Un document dat recent publicității aruncă în aer multe teorii și speculații. Se pare că guvernul american a avut primul contact cu o civilizație intergalactică în anul 1917, cu mult înainte de incidentul Roswell. Asta presupune că în anul 1947, anul Roswell, deja în hangarul 18, vestita Camera Albastră, lucrau în colaborare cu savanții americani și specialiști din altă lume, cu totul diferită de aceea din care proveneau alienii de la Roswell. De ce se susține această teorie? Simplu. Cei de la Roswell par a fi fost mici de statură, iar cei de dinainte mari, de peste 2 metri și blonzi, conform mărturiei unui savant genetician. Deci, proiectul Philadelphia începuse cu mult mai mult timp înainte decât s-a presupus. Asta ar fi o concluzie. Și altă concluzie și mai sinistră ar fi aceea că dacă guvernul american, și nu numai el, ne-a mințit cu privire la Roswell, ori Philadelphia, cine știe ce ne-a mai ascuns. Și cine ne poate spune dacă în secretele laboratoarelor americane, și nu numai în ele, lucrează și extraterestri?